apa asta cum merge, ogașelul ăsta cu apă, cu nechicite și așa, cu mâncări, cu flori, cu băutură, cu ouă, cu lumânări, nechicite și așa, apa și popa cu pară cu tot și așa, coșia cu mechicite și așa, cu tot, cu merge apa asta, izvorul ăsta așa, cu tot cu mechicite, apa din parul ăla de colo și copa cu merge și coșia cu cai, cu tot, cu flori, cu mechicite, să fie tămâniatice, să fie tămâniatice așa, tot cu mechicite, cu pară, copa cu pară, cu tot, cu apa asta, cu merge apa din izvor și așa coșia asta cu mechicite așa și să fie tămâniat, mușema cu flori, cu ouă, cu pâini, cu ouă, cu mechicite, cu flori, cu rafie, cu soc, cu iepurii ăștia și cu flori ăștia și apa și cu brânze și cu ouă și cu finierii ăștia cu totul și ce așa cu mechicite. Și apa asta ce așa cum merge, izvorul de la apă cum merge, să fie ce așa de mâncarea asta tot cu mechicite. Aici pe mușema noastră, iarba asta merge, așa mântuiesc cu tot în țapă, și paște, cu el, cu plăcire ăștia, și pâine, și tot cu mechicite, cu ouă, cu flori, cu miros de tămânie, se ducă la sufletul cu i-am dat de pomană. Fie ce așa apa asta cu mechicite ce aici pe mușemă, mușema cu totul și cu mechicite pe mușemă, vaza asta cu tot cu lumânări și cu voce și cu ghiborianul ăsta și să fie socul ăsta și să fie colacul ăsta cu mierele cu colacul tot și să fie și cu ou și să fie pâinea asta cu totul și să fie florile astea, să fie socul ăsta și carnea asta de purșel, să fie iepurile astea, și bomboanele astea, să fie și așa cu cinerul ăsta cu tot cu ou, cu brânze și soc și pivă și priboiul ăsta, florile astea și așa tot cu mechicit, iarba asta vierge și mușema asta și să fie florile astea și așa și sarma cu ciner cu tot și culașelul ăsta cu ou și ăsta culașel cu ou și cinerul ăsta cu tot cu culașel și cu ou și cu brânze și ăsta ciner și lalii ăștia ce așa cu tot cu mechicit și cu ou și cu culașii și de aici să fie florile ăștia și mușema și apa asta cu merge ce așa are și să fie florile ăștia și asta flori și cinerul ăsta cu brânze și cu ou și păltajană și sarma și cinerul ăsta cu culașel și cu ou și ăsta ciner cu ou și cu brânze și cu pâinea asta și iepurii ăștia și rachia asta de-n flașă și florile ăștia ce așa cu mechicit și parul ăsta cu apă cu tot ce așa are și păltajana și cinerul ăsta cu mâncare cu tot. Așa, mâncarea asta cu tot, cu pâinea asta, cu mechicit, ce aici, să fie ce așa de mâncarea asta tot, să fie lui taica Tină și să fie lui maica Rujica și lui Dedu Pulă și lui baba Cosana și să fie lui Dragan, zietul nostru, să fie lui taica Gruia și să fie Lubi și lui Oliexa la copiii lui baba Cosana și să fie lui Moșu Milan și lui Moșu Drăgutin la frații babii Cosani, să fie lui Moșu Gruia, Moșu Dușan și Cris, Moșu Gruia și babii Romi la părinții babii Cosani, să fie lui Moșu Milan și Moșu Drăgutin, frații babii Cosani, să fie lui Moșu Gruia și babii Romi, să fie lui baba Marița, mama noastră, și lui Moșu Iovan, Moșu Crileanu, și lui Țâș, lui Meilă și babi Ienchi, și lui Moșu Andrei și babi Andreluani. Deci așa, la toți părinții, lui baba Cosana, a lui taica Tină, la toți părinții lor, să fie la părinții lui Moșu Gruia lui Jurgi,
deda nostru, Cristușan, să fie la tata lui și la mama lui Moșu Gruia, toată familia lui, moș și strămoș, Ică, babi Marci, Moșu Paun, baba Calina, la toți care și știu și nu știu, fie lui Moșu Iablăn, deda nostru și lui baba Căla, și lui Moșu Dica, și la copilul lui Sanică, și la toată familia lui Moșu Dica, toată familia lui Moșu Gruia, lui Jurș, Draghișa, Drăgoslau și la toți jurjonii, familia lui Moșu Gruia, să fie și așa lor și să fie iarăși așa de mâncarea asta, cum e chicită și așa apa asta cum merge cu tot, să ducă la sufletul, la părinții noștri, mândrie și așa cum e chicit, fie iar lui taica și maichii și lui Duducolă și babi Cosanii și să fie lui Mușu Păie și babi Marii și lui Mușu Piera și babi Ienie și lui Dragul și lui Dragul și lui Ienie și să fie lui babi Rujuti și lui Iencu la copiluire și lui Liuba la neapoata ei și lui Tinca Dinca la fata lui baba Rujuca, la sora lui Pedro și la toată filiada ei și lui Vita la copilul lui Moșu ei, Neilă și lui Luova, să fie la toți Ionii, Mușuiești, la Marii, la toți părinții lui Duducolă, babi Cosani, babi Dranchi, babi Nițe, babi Nițe lui Șucan și lui Moșu Pau și lui Nanodiexa lui Șucan și lui babi Dranchi, babi Nițe la suror și la toată familia, zisori și la toată familia lui Dedu Sufionii. Și să fie iarăși așa de mâncarea asta, să fie lui Mușucola lui Cheran și babi Nițe, la taica și lui maica și Mușucolă și babi Nițe la părinții maicii. Să fie lui Mușu Voina și babi Floare și lui nevasta Iubinca. Și să fie lui Mușu Sima și babi Dani și lui Simona și lui Sofia și lui Paul. Și să fie lui baba Căla și Cârșănii la sora Maicii. Fie lui baba Căla la sora Maicii și lui Moșu Ivana Muichi și lui Alexa, lui Nanoiexa, la copilul babicării și Cârșănii, la fata babicării și la Luzietul lui Iuba și la cei care tu te-a dat maica cu mama, nu mi se minte, la toată familia Maicii care are. Deci așa apa asta, de așa cum ea din zborul ăsta, să fie lui Maicii și lui taica și la toată familia lui Maica. Să fie iarăși așa apa asta, cum merge așa cum e chicit tot pe tema asta și apa și coșia și așa cu totul pe ăsta. Fie lui Veroliub, la fratele lui Veroslava și lui Dușan și lui baba Rujica și la fatuța lui Veroliub. Și să fie lui Moșu Ghiță, Moșu Gruia și babi Pierse, la deda lui Vectea, să fie lui Moșu Iovan și lui Stanimir și lui baba Viena și să fie lui Draghișa și lui baba Mara și lui baba Marița și la toată familia lui Vectea, părinții lui Vectea și patrânii, moși, strămoși care știu și care nu știu. Și să fie iarăși așa de mâncarea asta, să fie lui tatu Voina și lui Dedu Stăvân și lui baba Ana și lui cei care o Juca și lui Mătușunii Dușan și lui Vanuță și la fatuța lui Nanu Stanică și să fie lui Mușulică și Babilieni și lui Iecu și lui Voina și lui Sima și Babilieniță și lui Iancu și la toți Mușu Pătru, la toți părinții lui prăbuieștilor. Să fie iarăși așa de mâncarea asta, să fie la părinții lui muma mea, să fie lui Dudupiera și babi Rujuchi și lui Capiera și lui Nistanichi și la sora Mumiani și lui Iancuțu la copilul lui Nandușan. Fie lui Mujuchecă, babi Tecoani, Gulav, baba Mița, la toți familia lui Muma. Și să fie iarăși așa apa asta cum merge, să fie și la toată familia lui mama. Cu baba Roma și Mușulică, Mușu Brancu, baba Zata, Mușu Daman, Mica Boja, Micița la toți Adamonii. Să
fie iarăși așa de mâncarea asta, să fie iar lui taica, lui maica, lui diducolă, lui baba Cosana și să fie lui Sfânța Andreloni, să fie lui babi Jâchi și lui Mulțumilă și lui Mulțumilor Sau și babi Muță și lui Mulțodrini și babi Andreloni și lui Micea. Acum tutoritul de să fie, iar și așa apa asta cum e, să fie lui Dragan, acum pleacă lui Dragan, eu îi dau cât dacă are și eu, lui Dragan, la mama lui Dragan, baba iubita, la tata lui Dragan, și la frați, la surori, care are iubia lui Dragan și lui cum iubita, lui acum tot. Apa asta, când ia din deja moșema asta cu apă cu tot, să fie lui Cumu Ogrin și lui Cumu Gora la nașii noștri și să fie lui nașii noștri, nu de ce, lui nașii noștri, să fie lui Cumu Drică, lui Cuma Rujuca, lui Cuma Bojanca și să fie lui noașa meu, lui Zapera, lui Burcici. Să fie iarăși așa apa asta cum merge, la cumii noștri, la nașii noștri, ai de acum, și cumul Miroslav, și cumul Radoica, și cumul Milan, și cumul Vera, să fie cumul Ivița și lui Dragan, să fie tot așa ca mi dau la jur, cumul Ivița și lui Dragan, și lui Micea, și lui Ceva lui Guran, și să fie lui Musudină și babi Rujă, și să fie babi Jivchi și lui Milici, și lui Simchi, Slavchi, Daniță, care cuge a lucrat la mine și i-am pus în școală și care la babița. El o Simchi, Slavchi, Daniță, baba Zița, care a lucrat în mine și a fost la noi la toți care au fost la noi, a lucrat Dumnezeu să le ducă de la noi o prostai mare. Fie și lui Ghișa Cilan, și lui Voia, și lui Neșa, și lui Ceaslav, și să fie lui Boja, lui... Boja lui Izman, nu vechi dau lui copilul, așa mi-a fost să prărău de asta murit. Fie și lui Boja lui Izman, și să fie lui Boja lui Tina Stanie, și să fie lui Vladinca Mădalonor, și așa la tot, fie și familia. Și Motosmenirea, și lui Cica Vida, și lui Stanică, și lui Risa, și lui Rașa, și lui Sima lui Dumitru, la Babi Vlache, și lui Dumitru lui Colă. Și să fie lui... Fie și la pomțenii noastre, lui Baba Megoane, și lui Moșu Miega, și lui Sima lui Miega, și Vienchi, și lui Grăl Lazar, și Stani, și să fie și lui Nița lui Tina Stani, și lui Pină. Fie și lui Necolo Moacă, lui Iuba. Pau. Dar ține cu-i vorba de gând. Fie apa asta și lui Pau, și Comsuia noastră, și Baba Stana, și la toată femeia lor. Fie și așa și lui Pau, și lui Micea, și lui Cheva lui Guran, și la Baba Stana, și la toți și Comsuia, și la multă Baba Stani, mă întorc și mă geamă. Fie și așa și lor. Fie că ai fizicat Brunul, Dumnezeu, care noi nu știm, părinții noștri, bătrâni, moși și strămoși, la toată vinelia noastră,
maica lui taica tine și lui maica Răduca și lui Rucolă și lui Baba Cosana și la toți care vin să îngheți cu noi, toți care îngheți toți, Dumnezeu să le deschide ușa raiului, va vedea taica și maica, deja caruți, oborul lor, caruți cu apă, cu mierte, iarba asta deja verdeasă, și ducă Dumnezeu să vadă la casa lor de mult ne-a plecat.